capăt sunt în total 15 astfel de bucle. De aici, de unde am pornit, până aici, iar aici între grupe facem 1, 2, 3 ochiuri de lanț, un picioruș dublu, unde sunt acestea unite, doar aici, un picioruș dublu și încă un picioruș dublu după ele, deci unul înaintea celor două unite și unul după. Două piciorușe duble aici, 1, 2, 3, înainte, deci pornim și facem exact ca la secvența anterioară. Deci aici picioruș scurt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, înainte și după fiecare grupă de aceasta de 3 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Așa facem până la sfârșitul rândului. Și aici vor fi tot 15, bineînțeles, doar între ele facem piciorușe duble, da? Picioruș dublu înainte și după, unul lângă altul. În rest facem bucle de câte 6 ochiuri de lanț. Deci am terminat, am ajuns la sfârșitul rândului 9, am făcut cele 3 ochiuri de lanț de la final, după ce am făcut ultima buclă, cea de-a 15-a, și acum ne ducem în al treilea ochi de lanț, 1, 2, în al treilea ochi de lanț și unim cu picioruș alunecat. Bun. Și vedeți că sunt două piciorușe duble la început aici. Chiar dacă nu-i pornit după, e pornit din. Dar oricum, seamănă. Bun. La rândul următor, 1, 2 ochiuri de lanț care țin loc de un picioruș dublu neterminat. Dăm după croșetă în următorul picioruș dublu neterminat și acum scoatem prin amândouă. Ia să văd ce ne spune. Deci la rândul 10, 2 ochiuri de lanț, deci doar 2 ochiuri de lanț. Aici, vedeți că aici mi-arată pe parte și pe alta 2 ochiuri de lanț și aici cele două piciorușe strânse între ele și bucle, pornim din buclă în buclă până la capăt. Deci, cum ne zice, doar 2 ochiuri de lanț și ne ducem în următoarea buclă. Picioruș scurt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, în următoarea buclă. Abia de acum se așează buclele de la rândul acesta. Aici par așa un pic dezordonate. 1, 2, 3, 4, 5, 6. În următoarea. Deci exact ca la rochiță, în partea de jos. Continuăm până ajungem la ultima buclă aici. Și vă mai arăt o dată trece. Și am ajuns până în capăt. De data aceasta avem 14 bucle. Deci am făcut ultima prindere, deci 2 ochiuri de lanț, dăm după croșetă, ne ducem deasupra primului picioruș, picioruș dublu neterminat, dăm după croșetă, ne ducem deasupra celui de-al doilea, picioruș dublu neterminat și acum scoatem prin toate. 2 ochiuri de lanț și pornim din nou și facem bucle, picioruș scurt, 1, 2, 3, 4, 5, 6. În următorul buclă, picioruș scurt. Și așa facem până la sfârșitul rândului. Haideți că se va așeza minunat. Și terminăm rândul 10. Deci după ce am prins cu piciorul scurt în ultima buclă, făcând 2 ochiuri de lanț și unim cu picioruș alunecat aici unde am strâns cele 2 picioruși. Bun. Aici cred că mi-arată picioruș dublu redus, dar pentru că sau văd un plus. Nu-mi dau seama dacă aici e picioruș dublu redus sau picioruș scurt. Eu voi lăsa picioruș scurt. Rândul 11 și 12, nu, la 11 tot 2 ochiuri de lanț, la fel ca la rândul 10, la rândul 12 facem, ba nu, tot 2. Deci am terminat rândul 10, avem rândul 11, la rândul 12 facem 3 ochiuri de lanț aici. Deci rândul 12 este identic cu cel anterior, doar că nu mai e, deci facem, aici am făcut piciorușele acestea duble, aici facem picioruș scurt, deci 2 ochiuri de lanț, las că vă arăt imediat, prindem în următoarea buclă, facem, deci aici am avut 15, 14, acum vom avea 13, 2, 3, 4, 5, 6,
Deci am pornit de aici, direct 2 ochiuri de lanț. De aici am pornit, da? De deasupra piciorușilor. Am făcut 2 ochiuri de lanț, am prins în următoarea buclă. Și acum facem buclele de câte 6, 3, 4, 5, 6, ca la rochiță, ca și la modelul rochiței. Continuăm până aici și am ajuns în capătul primei secvențe, deci am făcut o ultimă prindere în buclă și acum, cum am zis, 2 ochiuri de lanț, că așa am pornit cu 2 ochiuri de lanț, picioruș scurt aici, deasupra unde am prins cele 2 piciorușe, 2 ochiuri de lanț și pornim și facem la a doua secvență, în buclele de câte 6 ochiuri de lanț. Și astfel facem până la sfârșitul rândului. Nu vă imaginați cât de tare îmi place cum iese. Deci am făcut cele 2 ochiuri de lanț și unim cu piciorușul mic. Bun. Acum mai avem un singur rând. Rândul 13. Voi porni cu un picou. 1, 2, 3, 4 ochiuri de lanț. Și la baza lor unesc picioruș alunecat și am făcut un picou, ca așa am aici, uitați, am picou, pornesc cu picou de aici, așa, apoi 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3 ochiuri de lanț, în prima buclă, picioruș scurt și acum 1, 2, 3, 4, pun în al patrulea, pun unghia aici, 1, 2, 3, 4, deci încă 4, aici ne-am pus unghia, deci în al cincilea, dacă am făcut 4, în al cincilea picioruș alunecat și 1, 2, 3, în următorul picioruș scurt. Vă mai arăt o dată, că nu știu dacă am fost în cadru cum trebuie. Deci 1, 2, 3, 4, deci am făcut 4 ochiuri de lanț, în al patrulea aici pun unghia aici pentru că mi este ușor, apoi 1, 2, 3, 4, în al patrulea aici picioruș alunecat și apoi 1, 2, 3, în următorul picioruș scurt. Da? Și se vor forma, uitați, astfel de vârfuri la fiecare buclă. Vedeți că arată super, super bine. Să mai arăt o dată. Deci 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Aici în al cincilea, picioruș alunecat, 1, 2, 3. Și așa facem până ajungem aici între și aici vom face picou, dar vă voi arăta acum. Și am făcut la una din cele 15, uitați ce frumos vine. Super, super, sunt foarte mulțumită, sunt foarte încântată. Și acum, deci am făcut o ultimă buclă, am ajuns aici în mijloc, cum îmi zice mie modelul, că fac 1, 2, 3, aici prind cu picioruș scurt și facem picou. 1, 2, 3, 4. Vreau să prindă prin cele două fire. Deci am făcut cele 4 ochiuri de lanț. Prind de la baza lor cu picioruș alunecat, 1, 2, 3 ochiuri de lanț și mergem și facem picourile la secvența numărul 2, deci de 12, 12, 1, 2, 3, 4, punem unghia, 1, 2, 3, 4, unde am pus unghia, picioruș alunecat, 1, 2, 3. În următoarea, picioruș scurt. Și așa facem până la sfârșitul rândului. Și gata, am terminat cu partea de jos a rochiței.
Și gata, dragii mei, am terminat, am dat puțin și cu fierul de călcat să se așeze toate faldurile acestea. Uitați ce frumusețe, o frumusețe, o splendoare. Și ce am mai pregătit pentru asta, floricică cu punct puf și o bucățică mică din bentiță de aceasta albă, fundă albă, îngustă de jumătate de centimetru, pe care le voi coase, deci în cele 12 puncte, exact aici. Da, vă voi arăta cum am făcut și da, am tutorialul, o să caut și o să vă las link-ul aici sus, tutorialul pe către asta, dar o să vă arăt exact cum am făcut. Așa, ce mai avem de făcut? Aici la sub braț voi lăsa exact așa, deci nu mai fac terminație pentru că se vede foarte bine. Da? Uitați, e foarte bine, deci nu ar avea sens. Bine, se poate, pentru cine dorește, poate să fac un rând de piciorușe scurte, dar eu nu mai fac acolo. În schimb, voi face aici și eu am început deja, am testat să văd cum merge. Am pornit de undeva, de pe un lateral, nu exact din capăt, de undeva de mai sus. Și cum voi proceda? Deci am 1, 2 piciorușe scurte în dreptul fiecărui picioruș de acesta culcat. 1 și încă 1, în următorul spațiu 2 piciorușe scurte. Acum am ajuns exact aici în capăt, fac și aici 2 piciorușe scurte, 1 și încă 1. Asta este pentru laterala aceasta. Acum voi lucra pe partea de la gât, fac tot aici, în același punct, un picioruș scurt și apoi 1, 2, 3 și aici fac picou. 1, 2, 3 ochiuri de lanț, doar cu 3 picouri mai mici, nu cu 4 ca la marginea rochiței jos, picioruș alunecat. Mă duc în următorul. 1, 2, eu am făcut între piciorușele de pe rândul, de pe primul rând, puteți să faceți aici pe margine, dacă am apucat de am făcut așa, vine bine oricum. Deci 3. 1, 2, 3. Prindem picioruș alunecat. Pardon, dacă nu ne scapă, îl și prindem. Am plecat fără ochelari. Prinde-l. Așa. E nervant. Și prindem la baza celor 3 ochiuri de lanț cu picioruș alunecat. Acum, următorul. 1, 2, 3. Facem picou. 1, 2, 3. Picioruș alunecat. Voi sări de cele 2 de aici și mă duc direct aici și fac 1. Faceți în așa fel încât să vadă rotund frumos. 1, 2, 3. Iar facem picou. Da, pentru a face o margine, zic eu, sau ați puteți să faceți doar piciorușe scurte, dacă nu vă place, dar mie îmi place, pentru că face oarecum legătura între partea de sus și partea de jos a rochiței. Și, dragii mei dragile mele, am terminat în partea de sus, am lăsat firul, trebuie să mai ascund un lucru pe acesta, te-am uitat de el. Am prins cu picioruș alunecat, deci aici pe laterale am făcut doar piciorușe scurte, doar aici am făcut picouri. Bun, ce am mai făcut între timp? Am făcut fundițe din funde de aceea, din pamblicuță subțire și floricele cu punctul puf. V-am zis, găsiți video sus, puteți să creați punctele puf sau puteți să faceți alte floricele, puteți să faceți trandafirași. Eu așa am făcut și zic că vine foarte, foarte bine, nu? Ce am mai pregătit eu? Deci, o să vă arăt cum am prins acolo. Am mai făcut și pentru aici în față, tot dintr-o pamblică de asta mai lată,
am pliat pur și simplu și am călcat cu fierul de călcat, am făcut de o parte și de alta câte două de aceste de fundă, iar aici am făcut cu fundă la culoarea roz, la culoarea floricelei și pe aceasta o voi prinde, o voi coase aici. Și este suficient pentru rochiță, deci nu o voi împodobi mai mult de atât. Și ce mai am de făcut? De pus un năsturel, am năsturel mic, de pus unul singur aici la spate. Și ce mai trebuie? Un jupon. Acum se poate pune tiul, se poate pune oricare tip de căptușeală, chiar și căptușeală de aceea clasică. Eu am aici, nu știu dacă se observă că are și niște flori. E dintr-o perdea de mătase. Și am decupat, deci, cum am făcut? Am luat dublul lățimii de aici. Deci, o dată și încă o dată, că dacă dau în două, veți vedea că este exact plus minus pe acolo, deci nu chiar, adică nu-i bătut în cuie. Vedeți? Uitați. E dat în două, lărgimea. Am cusut, eu am cusut la mașină, dar poate fi cusut și la mână. Am cusut pe lateral, iar lungimea, deci m-am uitat așa, de aici, să nu depășească marginea de aici, da? Să fie un pic mai sus. Și o voi încreți și o voi coase pe dedesubt, exact în dreptul ultimului rând, aici, cusut la mână. Asta vă descurcați, o prindeți cu bolduri, eu așa o prind, o prind cu ace cu gămălie, așa cu ace cu gămălie și apoi o cos cu acul la mână, în așa fel încât să distribui uniform și la poale se va așeza perfect rochița peste ea. Aceste lucruri n-am cum să le fac la video, le veți face voi, vă descurcați cu siguranță, vă voi arăta doar. Deci eu am pregătit 12 floricele puf, am scos firul pe dos, am tăiat, ia să vă spun, cam plicuță de aceasta, de jumătate de centimetru lățime, aproape 14 cm, 13 și jumătate. Bine, nu poate să fie de 15. Eu am făcut în așa fel încât să-mi ajungă firul și apoi am făcut, uitați așa, amândoi pe parte și pe alta. Apoi am luat floricica cu tot cu fir, am prins pe mijloc, am fixat floricica, mai prind încă într-un punct. Deci am prins bine floricica de fundiță întâi și apoi am prins-o de rochie. Deci să fim siguri că nu se desface, pentru că rochița va fi spălată și bun ar fi să poată fi purtată mai mult până să înceapă, adică să nu se desfacă floricelele deloc. Da? Așa, și acum ia să vedem unde mi-a mai rămas mie, aici. Fac exact cum am făcut și la celelalte, exact de unde începe modelul de la poale. La restul vă descurcați cu siguranță, că restul este ușor. Chiar dacă cere un picuț de, adică îi dă un pic de bătaie de cap, că cere atenție și răbdare, eu sunt sigură că vă veți descurca. Să prindeți căptușeala, nu venea saten, de-aia am făcut pauză, că nu venea cuvântul în minte. Saten, tiul sau chiar căptușeală clasică. V-am spus, eu am improvizat dintr-o perdea de mătase. Nu m-am dus să mai cumpăr, n-am un magazin prin preajmă, aș fi vrut să-i pun tiul inițial, așa m-am gândit când am pornit rochița, dar dacă n-am reușit să mai ajung în oraș, fiecare poate face cum își dorește și cu mătasea aceasta va veni perfect pe dedesubt. Deci, așa, și asta, firul acesta îl voi tăia și gata. Uitați, perfect, perfect, perfect arată. Fundița la fel ca și celelalte. Deci, acum continuăm, punem năsturelul, prindem și floricica aceasta aici. Uitați că am firul lăsat pe dos, special pentru a fi prinsă. Și cred că îi voi lăsa firile acestea așa late, așa lungi. Pardon, ce am în dimineața asta. Uitați, exact pe mijloc.
Și eu zic că este suficient. Continuăm și punem și căptușeala. Și gata, dragii mei, am terminat, am finalizat rochița, i-am pus și căptușeala. Uitați cum am cusut-o. E cusută, am prins-o pur și simplu cu bolduri și apoi am cusut-o cu acu. Am cusut pe față, prinzând căptușeala pe dos, da? Pe față, în urma acului. Pur și simplu, fără să strâng, fără să deranjez aici lucru. Eu zic că a ieșit splendidă, superbă, nemaipomenită. Îmi place de mor. Mă bucur tare mult de reușită. Acum să vedem ce voi lucra pentru această rochiță. Am în plan și o bentiță, și o pălăriuță, și o pereche de botoșei. Să vedem cum mi-ajunge timpul. Deocamdată sunt mulțumită de reușita rochiței și mă bucur tare mult, savurez momentul. Rochița aceasta, deși am zis eu că vine până pe la 1 an și 2-3 luni, 1 an și jumătate, poate să vină și la 2 anișori. Ea vine în dreptul genunchilor. Pentru la 1 an vine mult mai jos de genunchi, pentru că, haideți să vă spun și la ce lungime, deși v-am spus și la început, să vă spun ce lungime are rochița. Uitați, exact cum am spus, 45 de centimetri are. Uitați, de aici, de la gât până jos. Deci, vine perfect pentru în jurul vârstei de 1 an și jumătate, dar poate să o îmbrace și o fetiță de 2 ani dacă nu este foarte dorofană sau foarte înalt. Ok, vă mulțumesc că ați fost alături de mine, sper să reușiți să realizați și voi cât mai multe rochițe superbe, minunate cu acest model. Abia aștept să văd și lucrările voastre, cum am văzut și la celelalte proiecte pe care vi le-am propus. Nu uitați să dați like și să-mi lăsați comentariu cu sugestia voastră ce să fac pe lângă această rochiță. Chiar am nevoie de sugestia voastră, puteți să-mi sugerați chiar și modele. Da? Vă mulțumesc, dragilor, să ne revedem sănătoși și voioși pe data viitoare cu o nouă idee, cu un nou proiect minunat. Vă pup, la revedere!